Ce mă șpui? Ia zi, tu ești Mihăiță din Berceni? Da. Tu ești Mihăiță, asta e mașina ta? Da. Și de ce stai în dreapta? Da, șofer. Ai șofer? Da. Care e șoferul tău? Îți place să mănânci carne de perperiță? Să-ți dau la buie, nu vrei? Îți place să mănânci carne de perperiță? De ce vrei să mănânci tu numai carne de perperiță? El e Mihăiță din Berceni? Da. Domnul Mihăiță din Berceni, de ce stați pe locul de dreapta? Ce băi, așa făcea Georgiana la tine în pul. Ah! Cât de greu îmi este fără tine. Trecutul meu mă urmărește și privirea ta ascunsă. Fără tine Auzi ce zice ăsta? e tristă. Oh, nu! Te caut cu tine zile întregi și nopți la Îmi place melodia asta, alunge pe suflet. oriunde privesc văd ființa ce-a pierdut. Când ai și Facebook-ul ăsta, ne-ai șmecherit. Domnul Mihăiță, stați pe Facebook? Nimic nu mă line dacă tu nu ești. Super n-aplățesc și plâng că tu îmi lipsești. Of, nimic nu mă line dacă... Ce ai făcut, mă, domnul Mihăiță? L-ai stins? Lasă saxofonul mai ușor. Lasă-o mai ușor, tontonul. Dacă tu ești, dacă tu ești. Ai gens Versace? Versace și ia carne de perveriță și a fost în Dan Armeanca. A fost în Dan Armeanca și mănâncă carne de perveriță. Pula mea, nu mai filma! Pe YouTube te bag! Pe YouTube! Da. Te pun acolo, că suferi din dragoste. Oprește-mă că v-am pula telefonul meu! Pe YouTube! Să ia la față mare. Un voiaj cu mașina lui domnul Mihăiță din Berceni. Un voiaj cu domnul Mihăiță din Berceni, aici, vedeta noastră, locală. Cu șoferul lui personal, Tințosu, ăsta micu, cum îi zice Marian Ai văzut Albu. pula mea de treaba ta, bă? A mea? Ăsta micu, cum îi zice Marian Albu. Ce faci, măi, dragă? Măi, bucălatule mic. Cine, tu ești bucolatul? Nu, uite ăsta din față. Eu sunt bodyguard-ul. Ce pula mea tot filmezi, mă, acolo? Mașina la wc. Da, dar de cot. Bagă mai tare, că eu vă dac ce... Băi, oprește-mă filmarea aia, că fac pula ea. Lasă-mă ușor la aceasta. Dar ce nu vă convine, domnul Mihăiță? Va Auzi, intra doamna, curentul. muie și te știi că ai intrat tot. Va intra curentul, mai unde mai intra? Te știi că ai intrat tot, doamna, muie. Nesimțit, ești nesimțit. Domnul Mihăiță, te rog frumos, îți tu. Ia la muie. Mergeți să luăm lăptic, că domnul Mihăiță nu poate să mănânce decât carne de perperiță și lăptic de vacă, care e. Lasă-mă să-ți vorbesc.
Își ia porția de lăptic. Își ia porția de Domnul lăptic. Mihăiță din Berceni. El e bebe mic. Da. Ăsta mănâncă numai carne de berberiță Noroc. și lăptic de văcuță. E lapte de berberiță asta. Da, e lapte de berberiță și lăptic de văcuță. Domnul Mihăiță, v-ați luat lăpticul de berberiță? Mihăiță din Berceni. Nu știi? Nu-l cunoști? O să-l cunoști. Tu ești ăla, eu nu știu Mihai.